Băi, Scheiser, Krang. Ce și Dar ce are acolo pe la ce? Aici? Nu, aici îți arunci Dumnezeu. Hai să mai deschid o tură. Hai ce și-o fost. Așa zic eu, Chișocos. Bă, să-mi supula la ce am făcut. Trâmpliță. A, să vadă, de asta stă, de ce? Hai mă, deschide-te mă. Ești mai strâmbătură. Hai mă, că pe tine să sticată. Oare ce zice? Nu știu. Bă, zice că ce stai scriși la mine, cum mă... Ja, was soll jetzt das? Die Scheißleute sind auch wieder so wie früher. Hier hat man seine Ruhe. Lebensdamme, jetzt verschwindet alle. Vaffanculo de sugace.